Ridichea este o legumă anuală și este una din plantele legumicole comune care poate fi cultivată ușor și eficient pentru nevoi personale. Ea este de asemenea populară pentru proprietățile sale sănătoase și nutritive. Ca și cultură, ridichea poate fi semănată primăvara și toamna. Semănarea este simplă și nu necesită multe condiții prealabile pentru ca cultura să reușească. În condiții optime, germinează și crește rapid. O problemă comună care apare la cultura de ridic este absența fructului, adică rădăcina acestei plante care rămâne subțire, deși partea de deasupra solului este mare și înfrunzită. Ridichile sunt cultivate cel mai adesea din semințe datorită germinării lor rapide. Ele sunt foarte germinative chiar și în condiții dificile. Semințele se seamănă până la 1 cm adâncime, iar distanța între rânduri este de 20 de centimetri. Distanțele între semințe sunt de aproximativ 5-6 cm. Semințele germinează la o temperatură de 5 grade Celsius și tolerează temperaturi de până la minus 4 grade Celsius. Ridichea se coace foarte repede și are un sezon de creștere destul de scurt, de aproximativ 30 de zile. Deși reținerea excesivă a apei în zona de creștere a ridichilor poate provoca putrezirea rădăcinilor, lipsa de apă duce la scăderea recoltei. Ridichea conține o proporție mare de apă, astfel încât în timpul sezonului de creștere este sensibilă la cantitatea de apă pe care o primește. De aceea este important să asigurăm o umiditate constantă și uniformă în caz că nu plouă, să budăm des pentru a crește mare și uniform. Ridichile nu tolerează bine fertilizarea proaspătă cu gunoi de grajd, așa că zonele care au fost proaspăt fertilizate trebuie evitate. Dacă solul în grădină este sărac, atunci fertilizarea se poate face cu 10 zile înainte de însămânțarea ridichilor. Un proces important în creșterea ridichilor este rărirea acestora, care se face odată la apariția primelor frunze. Plantele trebuie rărite încă de la 14 zile după însămânțare. Cea mai comună problemă care apare la ridic sunt puricii cruciferelor, care sunt destul de periculoși deoarece mănâncă frunzele ridichilor și acestea nu se mai dezvoltă. De aceea este foarte importantă rotația culturilor, chiar dacă în anii precedenți nu ați avut purici, nu semănați ridichile în același loc, an de an, sau nu semănați ridic pe locurile în care în anii precedenți au fost legume din aceeași familie, precum varza, brocoli, conopidă, varză de Bruxelles, gulii. Dacă observați că frunzele ridichilor sunt ciuruite, atunci va trebui să folosiți neapărat un insecticid. Se poate face un insecticid rapid din ardei iuți sau boia iute și va trebui să-l aplicați cât mai rapid, deoarece în câteva zile puricii pot distruge întreaga cultură de ridichi.